Vă prezentăm un nou produs excelent de la Valagro, Megafol, biostimulator pentru reducerea stresului. Schimbarea climatică și stresul biotic afectează negativ dezvoltarea culturilor vegetale. Cei mai frecvenți factori de stres la care sunt expuse culturile vegetale sunt înghețul, grindina, radiațiile termice sau ultraviolete exagerate. Megafol este un biostimulator cu conținut natural care reprezintă o soluție eficientă pentru ameliorarea efectelor dăunătoare. Utilizarea produsului restabilește dezvoltarea normală a plantei în caz de stres și stimulează dezvoltarea în condiții normale. Megafol se utilizează de mai bine de 30 de ani cu rezultate bune în 60 de țări în toată lumea. Eficiența produsului este asigurată de activitatea de cercetare-dezvoltare investită și de tehnologia unică Ghia Power. Procesul unic de fabricație și procedurile delicate de extracție asigură conservarea substanțelor active de natură vegetală, ceea ce contribuie la creșterea eficienței Megafol. Aminoacizii și proteinele sprijină metabolismul plantelor și stimulează activitatea de fotosinteză. Betainele contribuie la creșterea rezistenței față de factorii de stres din mediu. Vitaminele și factorii vegetali contribuie la intensificarea proceselor metabolice, creșterii și dezvoltării vegetative. Megafol se utilizează cu rezultate bune în prevenție și regenerare ca activator de creștere sau pentru intensificarea transportului și asimilării substanțelor nutritive. 292 de terenuri experimentale din întreaga lume arată că utilizarea Megafol asigură regenerarea produselor cu 15% mai eficientă și un profit mai substanțial.